Comparativ cu ceapa obținută din arpagicul plantat primăvara, ceapa obținută din arpagicul sădit toamna este mai puternică și mai sănătoasă. Ceapa se dezvoltă chiar de sub zăpadă, iar lăstarii se dezvoltă mai repede decât burienele și, drept consecință, se dezvoltă mai bine și sunt mai mari și mai sănătoase. Pe de altă parte, plantând arpagicul în timpul toamnei, la sfârșitul lunii octombrie sau începutul lunii noiembrie, când nu mai prea sunt activități de grădinărit, puteți să economisiți timp, care întotdeauna este insuficient primăvara. Prima regulă, ca și în cazul usturoiului, nu se plantează ceapă după usturoi sau ceapă. Cei mai buni predecesori ai cepei sunt cartofii, roșiile, varza sau fasolea. Arpagicul plantat toamna trebuie plantat pe un loc uscat și însorit pentru a se dezvolta bine. Arpagicul necesită fertilizare. Este necesar să fertilizați solul cu compost și ideal ar fi să amestecați solul cu puțină cenușă din lemn. Arpagicul plantat toamna, cu cât este mai mărunt, cu atât se va dezvolta mai bine, deoarece cel mare se usucă până la venirea primăverii. Și dacă aveți arpagic mare, ar fi bine să nu îl plantați toamna, ci să așteptați venirea primăverii. Arpagicul mic se plantează la o adâncime de 2-3 cm și nu se plantează adânc precum se plantează primăvara, deoarece dacă îl plantați mai adânc în timpul primăverii, poate să nu aibă suficientă forță ca să străbată stratul de sol. Totuși, dacă le plantați prea superficial, ele vor îngheța. Distanța între arpagic, între găurile de plantare, este de 10 cm, iar cea dintre rânduri de 25 de centimetri. Ca și în cazul usturoiului, nu se plantează nici prea devreme când temperaturile sunt ridicate, deoarece este posibil să încolțească, dar nici prea târziu. Se plantează înainte de înghețarea solului, ca să aibă timp să se înrădăcineze.